Salutare lume, eu sunt Vlăduț. Eu sunt Bianca. Și astăzi pornim într-o aventură spre Târgu Neamț. Vom merge la casa lui Ion Creangă de la Humulești și la Cetatea Neamțului, care este una dintre fortificațiile principale din această zonă. Dar înainte de asta ne aflăm la un loc care ni s-a părut interesant și nu se află în atracțiile astea principale din zonă, și anume un muzeu cu măști tradiționale românești care se numește Casa Popa și este în satul, cum se numește? Târpești. Târpești. Este cam la 10 km parcă de Târgu Neamț. Da. Și eu zic că e o oprire interesantă, revenim de acolo. Cam așa arată intrarea de la căsuță, cred că o vedeți acolo în capăt. Și ce este interesant aici sunt aceste coloane care sunt un moș și o babă. Și ia uitați aici cum intrăm, o căsuță poștală foarte frumoasă. De altfel și curtea este așa relaxantă și aduce un aer tradițional românesc. Hai să vedem cum e înăuntru. Tot ceea ce vedeți în camera asta și ați văzut și mai înainte, măștile și ile, sunt făcute de același om care a locuit aici și a avut dorința de a transforma acest loc într-un muzeu. Și cum a început toată povestea, el a fost dascăl la o biserică de profesie și la un moment dat a colaborat cu niște arheologi și voia să facă niște replici la niște idoli. Și putem vedea aici, astea sunt vechi cam de vreo 60 de ani, pe care a început să facă sculpturi în lemn, pe care le putem vedea aici, și ele reprezintă diverse personaje din folclorul nostru. Aici pe pereți sunt și niște ustensile de uz casnic, care vedeți că au gravate anumite motive. Mi se pare foarte tare. Ceea ce este impresionant este faptul că domnul Nicolae Popa și-a descoperit pasiunea pentru sculptură la 40 de ani și copiii săi au încercat să valorifice lucrul ăsta, având în vedere ce opere de artă au făcut, și să închină în muzeu în numele lui. Pe lângă asta era un mare colecționar și puteți vedea asta și aici. Stai. Aici nu suntem în altă parte? Ba da. Păi hai să facem o introducere cum trebuie. Suntem la Humulești, la Muzeul Memorial Ion Creangă, care este de altfel și casa unde el a copilărit și unde se petrec multe din întâmplările din amintiri din copilărie. Casa este una destul de mică, sunt doar câteva camere, iar în ele puteți vedea viața lui Ion Creangă, din anii copilăriei și unde a învățat aici, ce a făcut, cât și maturitatea, cum a ajuns el să profeseze ca dascăl, despre activitatea sa ca scriitor și prietenia cu Eminescu. Iar imediat ce terminați de vizitat casa, puteți merge în parcul tematic, loc unde ne aflăm chiar acum și unde puteți vedea sculpturi sau ilustrații din poveștile sale. Dacă vă uitați aici în spate, vedeți capra cu 3 iezi și lupul care încearcă să-i păcălească. Iar în continuare, așa cum v-am obișnuit la Sighișoara, o voi lăsa pe Bianca să vă prezinte celelalte povești. Calul Bălan, cu păza din tăi, unguța cu 2 bani, la cireșe, ursul păcălit de vulpe, la urat, prostia omenească sau povestea dropului de sare, soacra cu 3 nuroni, la Moș Cărpec.
Sperăm că v-a plăcut să vă plimbați prin amintiri din copilărie. În caz că nu le-ați citit, aveți un link în descriere către carte. Ce să vă spunem important? Intrarea la casa lui Ion Creangă este 10 lei pentru elevi, studenți și 20 de lei pentru adulți, iar în parcul tematic este 2 lei pentru adulți și 1 leu pentru copii. Din punctul nostru de vedere merită. Revenim de la cetate. Am ajuns și la Cetatea Neamțului, care cred că este a treia cetate pe care o vizităm. Am mai fost la Rupea și la Sighișoara și o văd pe Bianca din spate că mi arată 4 și cred că se referă la Râșnov, dar pe aceea n-am apucat să o vizităm destul de bine. Ea a fost principalul punct strategic al Moldovei și a fost construită de către Petru Mușat și fortificată ulterior de către Ștefan cel Mare. Și de asemenea apare și în foarte multe scrieri și legende, precum Muma lui Ștefan cel Mare sau Sobieschi și românii și așa mai departe. Hai să vedem ce este înăuntru. Cam așa arată curtea interioară a cetății, unde sunt foarte multe camere. De exemplu, acolo este închisoarea, acolo este camera Pârcolabului, dar noi vom începe cu sala de sfat și de judecată. Ia uitați, sala de sfat și de judecată, unde venea Ștefan cel Mare cu ostașii și se sfătuiau asupra strategiilor împotriva invaziei turcilor. Bianca, te-a fermecat domnul de aici? Da. Ia uitați-l, bărbat bine. Imediat după sala de judecată urmează camera de taină, unde Bianca văd că se sfătuiește cu oștenii de aici. Aici este planul de fortificații al Moldovei. După cum vedeți, cetățile sunt așezate la graniță pentru a apăra de invazii, iar aici se află Cetatea Neamțului, unde ne aflăm acum, fix sub Cetatea de Scaun a Sucevei. Și aici e Cetatea Romanului. Da, Bianca e din Roman. Ne aflăm în camera armamentului. Aici sunt niște informații despre arme și perioada medievală. Acolo ele sunt expuse. Iar aici avem o organigramă a ierarhiei militare din Moldova medievală, care seamănă cu un teren de tenis. Și se vede că aici sus era domnitorul, ajutoarele sale erau vornicul și portarul de Suceava și ceilalți. Aici este ilustrat activitatea Pârcolabului, care nu doar că avea atribuții militarești, însă avea și atribuții administrative și judecătorești. Și legenda spune că dacă arunci un bănuț aici, Ștefan cel Mare te va vizita noaptea și îți va transmite salutări. Și asta a fost Cetatea Neamțului și de altfel și aventura noastră în Târgu Neamț. Printre locațiile pe care le mai puteți vizita aici sunt Zimbrăria, care este o rezervație naturală de zimbri, cred că singura din România și care a reușit să-și elibereze câțiva zimbri în natură din ce știu, și multe case memoriale. Le aveți pe cele ale Veronicăi Micle, Mihail Sadoveanu și Alexandru Vlahuță. Iar dacă mai știți voi altele, lăsați în comentarii și până data viitoare nu uitați să dați like, subscribe și share și ne vedem la următoarea noastră aventură. Pe curând! Pa!